Bună, dragele mele! Până vine următoarea clientă la procedura de remodelare corporală, vreau să-ți prezint și ție aparatele cu care eu, aici, la Salon Gelixov, te pot ajuta să-ți aduci corpul, pentru că știu că ai încercat foarte multe, știu că ai încercat orice ți-a stat ție în putere ca să ajungi la corpul mult dorit. Dar eu, aici, la Salon Gelixov, te pot ajuta cu acest aparat minunat de drenaj, acest aparat minunat de radiofrecvență, bineînțeles cu benzile de unică folosință, de exemplu anticelulitice, cu benzile de unică folosință pentru slăbit, cu benzile de unică folosință pentru detox și cu benzile de unică folosință de tonifiere. Toate acestea te pot ajuta pe tine, draga mea, să-ți aduci corpul acolo unde vrei. Te aștept, scrie-mi!